High School Musical. Spectacol muzical la liceu. V-am adus sucul. Gabriela, e ajunul anului nou, destul cu cititul. O, dar mama, aproape am terminat și... Și petrecerea? Ți-am pregătit cele mai frumoase haine. Poți să-mi dai cartea înapoi? Mulțumesc. Haide. Continuă pe stânga, Troi. Adversarul tău nu se va aștepta. Asta, băiete. Mergem pe stânga? Da. El se uită la centru, tu arunci la coș. În regulă, așa? Deci asta e tactica valoroasă. Da, mai vedem noi când joci. Băieți, Nu-ți face griji pentru mine. am călătorit cu avionul până aici doar ca să jucăm în continuare basket. Da. E ultima noapte de vacanță. Petrecerea, vă amintiți? Da, petrecerea, revelionul. Troi, se dă o petrecere pentru copii jos la parter. Petrecere pentru copii? Tineri, du-te acum, hai, fă-ți un duș. Hai, încă una. Încă ultima. Repede. Așa trebuia să termine. Foarte bine. Hai să mergem. Da? Hai, da, să ieși pe prietena ta, să mă sun, da? Bine. Hai, mama. Foarte bine! A fost bine pentru un cuplu de snowboarderi! Da! Cine urmează să cânte? Ha? Da. Nu, du-te tu. Și tu? Da, haide. Eu nu cânt. Nu, băieți, eu nu pot să cânt, nu. Știți ceva, băieți? Într-o zi o să mulțumiți pentru treaba asta. Sau nu? Living in my own